Salutare tuturor și bine am găsit la un nou joculeț pe canal. Acesta se numește Sonic Dash. Și cam atât. Ok. Sonic Dash. Play. Eu sunt Sonic. Bănuiesc. Play. Și sunt aici. Trebuie să alerg prin tește. Aoleu. E greu jocul. Ok. Am omorât. Start. Hai. Ready. Tare. Îmi place. Bănuiesc că vom face o serie lungă. Nu am ce să fac. E tare. Ok. Ok, e tare, foarte tare. Îmi place jocul. Mai întâi un joc care mă jucam când eram mic, când am primit tableta mea. Dar am două tablete de avut și acum eu joc pe aia mare care a doua mea tabletă. Mai avea o tabletă. Pentru tabletele astea. Ok. Și pornește la drum. Haide. Sar. Sări. Ok, s-a făcut noapte. Aparent. Ok. Tare, foarte tare. Să vedem pe unde. Îmi plac jocurile cu Sonic. Are? What? Am făcut acolo. Chiar cel mai rapid pe care îl știu. Tare. Se va face dimineața sau? Și mai noapte? Dimineața. Bănesc acum ce se va întâmpla. Ce se va întâmpla. Ok. Eggman! Ce tare! Eggman. Ce se va întâmpla acum? Hai! Hai, bă! Bate-l! Nu mă vei învinge. Eggman, îți promit asta. Bine, nu-i promit. Mă putea învinge. Trebuie să mă concentrez. Ce fac Eggman-ul decât de umplutură? Asta urăsc. Nu știu ce se va întâmpla. Ce trebuie să fac acum? Ok, bun. După cum vedeți. Mai lăs aici, bine. Au. Ce mă rapid de lume. Ok. Nu se mai poate. Aparent nu se mai poate. Ok. Next. Sonic Dash, vedeți ce tare? Place și muzica la jocul ăsta, totul e ok.
facem serie cu el. Nu, fără serie nu. E foarte greu. Cine e asta? Classic Sonic. Ce să fie? Andronic. E Andronic. Haideți să vedem de ce sunt astea. Ok. Da. Play. Haideți. Trebuie să iau chestiile astea, că sunt bune. Cred. Mă uit foarte des la Sonic, deci am o grămadă. Când eram mic mă uitam la Sonic, am zis să încercăm jocul ăsta. Nu știu, poate nu m-a plăcut. Dar mie mi-a plăcut. Am spus în comentariu dacă vă uitați. În caz că vă întrebați pe ce îl găsiți, îl găsiți pe Aptoide, îl găsiți pe App Store. Deci, la prietenul meu, Justy Gamer, are și el un canal de YouTube, are iPhone, da? Și acum eu are iPhone, da? Pe el este jocul. Și acum l-am promotat telefonul lui și acum pot mă joc. Poate și pe Magazine Play, dar costă bani pe Magazine Play. Este și al doilea, dacă vreți să încercați. Tare jocul. Bine. Ușor. Sar. Ok. Ok, s-a făcut noapte mare. Urăsc noapte. Ok. Nu chiar așa de tare. Ok, hai. Haide. Nope. Cred că nu ai episodul, nu ori data tare.